seara, prieteni, bună seara, dușman Costi Mihai, sunt eu de la Sport Impact, un gros și jurnal de Dâmbovița. Ne revedem într-un cadru de luni pe un derby dâmbovițean onorant, trepidant, alarmant de frumos. Flacăra Moreni, Fecea Ninas, a fost 3-2 pentru lupii lui Gabi Paraschiv, după ce la pauză echipa lui Cristi Bălașa conducea cu 2-0. A fost cu adevărat un meci nebun, un meci frumos, care a provocat multe reacții, multe comentarii și a făcut o bună propagandă sportului rece și fotbalului dâmbovițean. Am încercat să aducem în acest cadru antrenorii ambelor echipe. Gabi Paraschiv nu a putut ajunge. Am înțeles că are de rezolvat o problemă la București cu echipa. Sunt probleme și la Flacăra Moreni, vom discuta și despre acestea, întrucât acolo și acolo se suferă în fotbalul dâmbovițean, unde părea că este cel mai frumos. Cristi Bălașa, în schimb, a onorat invitația noastră, antrenorul celor de la Fecea Ninas, este în platou la Sport Show. Domnul Bălașa, vă spun bună seara și bine ați revenit la Sport Show, chiar dacă într-un moment nu foarte plăcut pentru dumneavoastră, o înfrângere dureroasă la Moreni. Da, bună seara, mulțumesc de invitație. Într-adevăr, nu un moment prea bun, dar este prima etapă, este un început. Eu am o vorbă, nu contează cum începi, contează cum termini, așa că alarmant nu are de ce să fie decât că am avut 2-0 și am pierdut un meci pe care am crezut că l-avem în mână. Dar avem de muncit, avem timp să le punem lucrurile la punct și sper să facem o figură frumoasă. Cosmin Sava este specialistul nostru, celor de la Jurnal de Dâmbovița pe Flacăra Moreni, practic cel care se ocupă de acest club la nivel mediatic și este cel mai îndreptățit să vorbească din mediul de presă despre echipa de pe Clicov. Cosmin, îți spun și ție bună seara și îți mulțumesc că ai acceptat și această invitație. Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație și sper să oferim o emisiune cât mai atractivă pentru cei de acasă. A fost un meci palpitant, așa, incendiar, intens între Flacăra și Fecea Ninoasa, cum s-a văzut el din tribune și cum ai comentat-o această partidă frumoasă? A fost o partidă nebună, să zic așa. Nu s-a așteptat nimeni, cel puțin eu nu mă așteptam și nici am discutat în tribuna la pauză să mai întoarcă Flacăra rezultatul. Aninasa a jucat foarte bine în prima repriză, pe lângă cele două ocazii. Am mai ratat Radu încă o ocazie mare, Codroiu, dar Flacăra și susținută de public după primul gol a reușit să învingă. E atuul lor, publicul, și e cam greu să facă față adversarul. Mai ales că și la Aninasa au fost schimbări importante și jucătorii care au venit nu prea știu cu ce să mănâncă un derby Flacăra-Aninasa momentan, ca și la Flacăra de altfel. Flacăra totuși trebuie spus că a revenit în inferioritate numerică. De la 1 la 2 a pierdut un jucător pe Oprea și totuși a avut forța să întoarcă meciul. Eu zic că schimbarea lui Ene cu Matei, când l-a introdus Gabi Paraschiv pe Ene, a schimbat foarte mult și a reușit să înlocuiască oarecum absența omului în minus, pentru că majoritatea fazelor, când a avut mingea la picior, a creat pericol. A avut și o bară, multe pase periculoase, se vede experiența totuși, a trecut prin Liga 1. Unde s-a făcut diferența la acest derby, în opinia ta? Eu zic că jucătorii de la Ninasa s-au pierdut după primul gol, a început publicul să pună presiune și s-a văzut acolo lipsa de experiență. De la 1 la 2 părea, chiar dacă circumstanțele ar fi spus că Flacăra este în continuare în dezavantaj, jocul și publicul au întors balanța și la final, nu știu dacă meritat sau nemeritat, s-a terminat 3-2 pentru Flacăra. Domnul Bălașa, dumneavoastră, cum ați comentat acest meci teribil și unde credeți dumneavoastră că s-a rupt acel moment de ascensiune și acel echilibru pe care dumneavoastră l-ați adus la Arinoasa până prin minutul 60? Sincer, făcând așa o analiză, eu spun că nemeritat am avut și noi 2-0, pentru că Flacăra Moreni au început foarte bine jocul și au creat câteva ocazii, chiar a avut și o bară. Dar totuși, având în vedere că noi am condus 2-0, la pauză am avut o discuție cu jucătorii în vestiar și le-am spus că să mergem pe același principii, ce am făcut bine în prima repriză. Chiar i-am atenționat pe Pahonțu personal, l-am atenționat că în momentul în care va intra Ene, va fi un real pericol
pentru că îl cunosc foarte bine și știu ce poate, și totul s-a rupt din momentul când a intrat Iene pe teren. Plus că, cum am declarat-o și înaintea meciului, publicul spectator de la Morenii creează un adevărat, indiferent cu cine joacă Morenii, creează un derby. Cel puțin în tribune simți că este derby. La 2-1 au început și ei să vină în valuri, în atacuri. Noi n-am mai respectat ce le-am transmis după margine. Pur și simplu, la un moment dat, la 2-2, i-am spus lui Marina să nu mai urce în atac, să stea acolo, pentru că era un punct până la urmă. După meci mi-a spus că el vrea să câștige, ce se făcea cu un punct. Marian fiind cine? Marina. Marina. Deci, ca să vedeți, adică modul de a recepta ce spunea antrenorul, pentru că eu am mare încredere, sunt jucători care deja îmi pun mari speranțe în ei, la nivelul diviziei C, pentru că și pe Marina și Roșugă, când era la Aninoasa, i-am propus la o selecție pentru Under 21. Și asta nu e ușor, să vii de la Pucioasa, echipă care nu mai există, să te propună antrenorul la lotul UEFA 21. Deci e un salt mare, el trebuie să înțeleagă că antrenorul, când te propune, are anumite motive și tu, ca jucător, trebuie să respecti și să mergi pe aceleași lucruri care le-ai făcut bine, dar ai ajuns să te propună antrenorul la lotul de tineret. Din păcate, el trebuie să înțeleagă, nu a înțeles lucrurile astea. O să am o discuție mâine cu el și cu Pahonțu, pentru că ei sunt doi oameni de bază, atât în apărare cât și în cadrul vestiarului. Și trebuie să punem lucrurile la punct, pentru că este inexplicabil ce am transmis la pauză și ce s-a jucat în repriza a doua. Cei care vor să intre în direct cu invitații mei pot face apelând numărul de telefon afișat pe ecran. Nu am selectat pentru această emisiune interviul dumneavoastră de după meci, pentru că vă exprimați într-un format mult mai larg pe Sport Show, dar sincer am urmărit acel interviu și aș vrea să explicați puțin. A spus că ori eu sunt prea mult pentru jucători, ori jucătorii nu au înțeles nimic din ce l-am spus eu. Păi, exact ce ți-am spus s-a întâmplat cu Marina. Deci înaintea meciului știam și cunoșteam foarte bine stilul Paraschiv, să spun așa. Știam ce joacă, ce sistem de joc. Am urmărit 60 de minute în meciul de cupă de la Cornești. Știam că poate să treacă și din 4-2-3-1 în 4-3-3. Chiar asta a făcut-o la început reprizei a doua. Chiar și eu am trecut în sistemul ăsta. Le-am spus punctele forte, că au executanți buni de faze fixe pe acest Mihai Plăcintă, dacă nu mă șel. Lari. Numărul 10. Lari. Așa. Iar din două faze fixe, două cornere, mi-a dat două goluri. Unde eu credeam că stau bine, pentru că aveam și talie, am jucători peste 1,85, plus portarul care... Și mi-a dat două goluri din 6 metri. Vreau să aveți să vă reproșați ceva după acest meci? Da, l-am declarat-o și nu fug de responsabilitate. Când am spus că sunt prea mult pentru ei, am impresia că de multe ori vin cu multe lucruri noi sau pe care eu vreau să le ridic dintr-o dată. Cred că nu mă fac înțeles și trebuie să o iau mai ușor, pentru că sunt și jucători mulți noi care au venit și vin din Liga 4-a și trebuie să pun la punct lucrurile astea cât mai repede, pentru că, uite, e păcat să ai o repriză bună, cred eu, și am făcut cinste fotbalului și Aninoasei 70 de minute, iar în 20 de minute am picat inexplicabil și am luat 3 goluri. A fost o cădere psihică sau crezi că și pe plan fizic s-a cedat acolo? Nu, fizic nu, am stat bine. Psihic am picat. Da, haideți să vedem un rezumat al acelei partide în comentariul colegului Costin Neagu de la Fotbal Județean .info, cei care au și filmat la meciul dintre Flacăra și Aninoasa, urmărit de peste 1000 de spectatori. Așadar, a rezumat Flacăra Aninoasa. Meci de povestire nepoților vineri la Moreni, Flacăra și Aninoasa oferind un spectacol de zile mari. Primul gol al partidei se marchează minutul 13. Radu prinde un șut de excepție de la 25 de metri și Sârbu este bătut pentru prima dată. Flacăra are șansa egalării minutul 36. Lari Plăcintă execută lovitură liberă din afara careului până la Matei, care trimite cu capul în transversală. Se face 2-0 minutul 45. Grigorescu speculează o greșeală în lanța apărării de la Moreni și Aninoasa intră cu 2-0 la cabină.
Flacăra reduce de diferență în minutul 69 prin Oprea, care înscrie cu capul din careu, fază la care este eliminat de centralul acestei partide. Scorul devine egal în minutul 75, când Țânțar deranjează pe Iangenul cu un șut de la 25 de metri. Ene are șansa să facă 3 la 2 în minutul 86, dar șutul acestuia de la 30 de metri lovește bara lui Prisecianu. Finalul de joc este nebun. Mihai Plăcintă marchează golul victoriei în minutul 90 și stadionul ia foc. Fluier final 3 la 2 și Flacăra s-a dovedit încă o dată nașa aninoasei. Da, au fost imagini de la Flacăra Alinoasa, 3 la 2 pentru formația Morenar. Ați văzut, Alinoasa a condus cu 2 la 0, Flacăra a revenit, a fost și două bare ale celor din Morenii și prima victorie pentru Flacăra în acest campionat. Flacăra am urmărit-o la meciul de la Cornești, când a fost condusă cu 1 la 0, a suferit foarte mult și la acel meci și parcă de nicăieri a revenit și a reușit să câștige. Totuși, trebuie spus că la meciul cu Alinoasa, Flacăra nu a folosit jucătorii aduși de la Alinoasa. Mă refer aici la Lin Neguț, la Alberto Roșciugă și la Dragoș Cernea, ultimul fiind și accidentat. Domnul Bălașa, spuneți-mi dacă a existat o înțelegere ca cei de la Morez să nu apreze la cei jucători în meciul Da, a fost o înțelegere de anul trecut, când am luat noi pe Huțușorul. S-a convenit că orice jucător transferăm noi de la Moreni sau Moreni de la noi să nu joace meciurile directe. Deci o chestie de fair play, mă bucur că s-a ținut cont de treaba asta și s-a respectat. Deci sunt de felicitat atât conducerea celor de la Moreni cât și conducerea noastră. Dumneavoastră considerați că Flacăra nu ar fi întors rezultatul sau nu ar fi câștigat acest meci dacă nu ar fi avut aportul publicului? Nu știu neapărat dacă trebuie să mă leg de chestia asta. Faptul că au revenit înseamnă că sunt puternici din punct de vedere mental, psihic, sunt organizați bine și, ca să spun așa, biciuiți bine de pe margine, dar și publicul, deci v-am spus, publicul din nimic transformă tot într-un vulcan, ca să spun așa. Deci ăsta e un surplus, un îndemn să câștigi. Să câștigi, ați văzut, 1000 de și ceva de spectatori să vină să te susțină frenetic, asta e un lucru îmbucurător, un lucru probabil care toți fotbaliștii și îl doresc în momentul când intră pe teren să fie susținut și aclamat de cât mai mulți spectatori. Credeați că mai puteți scăpa de sub control această partidă, mai ales că ați condus cu 2 la 0 și lucrurile mergeau, curgeau așa în favoarea echipei din Alinoasa? Probabil o să te surprindă, dar joi înaintea meciului le-am spus în vestiar la o ședință că singurul lucru de care mi-e frică de echipa mea. Și așa s-a întâmplat. Oare nu s-a creat totuși un complex cu Flacăra Moreni, întrucât Alinoasa a tot pierdut în ultima perioadă cu Flacăra acasă, deplasare, și dumneavoastră nu știu dacă aveți vreo, nu cred că aveți vreo victorie în fața lui Gabi Parchiu sau măcar un punct câștigat. Nu e treaba de complex, la nivelul ăsta nu vorbim de complex sau de... Nu, chestia asta e cât îți dorești și cât ești de conștient că poți să faci un lucru bun. Eu asta am spus. Băi, voi intrați în teren să câștigați, indiferent ce se întâmplă. Le-am spus, mă, prefer să iau un gol în minutul 2, pentru că mai sunt încă 90 de minute în care pot să egalez, dau un gol și un minutul 92 și iau un punct. E ceva câștigat. Deci trebuie să fii puternic din punct de vedere mental. Plus că, părerea mea, Morenii nu alinia, cum să vă spun așa, un 11 în care să aibă jucători de calitate, să facă diferența. Sunt acești doi Plăcintă care, într-adevăr, dar nu așa încât să scoate un om din joc, să dribleze, cum a făcut o diferență acest Țânțaru la golul 2. A intrat în centru și ce să spui? Decât să-l aplauzi și să dea Dumnezeu, chiar îi urez să mai aibă asemenea reușite. Dumneavoastră aveți astfel de jucători de calitate care pot produce diferențe în meci? Să facă diferența, da, prin ceva execuții, cum e acest Radu, ați văzut și la primul gol, a mai avut vreo două ocazii, are
are golul în sânge, are o nebunie a lui să tragă la poartă din orice poziție și asta e un lucru foarte bun pentru un atacant, pentru că trebuie să ai un pic de egoism în tine ca atacant, pentru că da, ești atacant, să dai goluri. Mai sunt Dinu, cu un junior bun, Blas, care ar mai fi? Maican? Vă văd mai degrabă nemulțumit de jucătorii de la care aveați așteptări mai mari, jucătorii cu experiență, jucătorii cu potențial. Costine, eu le-am spus în felul următor. Deci am aproape 4 ani lucrat la divizia și tot timpul antrenorul cu care am lucrat o spunea așa: cei experimentați trebuie să-i tragă în sus pe cei tineri și neexperimentați. Așa e cazul la noi, pentru că e regula cu 3 juniori. Deci nu e diferență prea mare să vină direct de la juniori să joace la Liga 3. E diferență. Și le-am spus: mă, voi ăștia experimentați, încercați voi prin evoluțiile voastre să-i ridicați pe cei tineri. Nu așteptați de la ei, pentru că o să clacheze. Faceți un meci bun, nu are continuitate în evoluție. Hai să încercăm să-i tragem noi. Tocmai de asta l-am responsabilizat puțin și pe Dinu, l-am pus capitan de echipă, juca acasă, ca să zic așa, a venit după niște evoluții bune în meciurile amicale, încerc să le dau curaj prin diferite moduri, capitan de echipă sau să-l pun să bată o lovitură liberă, dar din păcate ai suferim. Suferim, trebuie să caut sau să formez un lider de echipă, pentru că suferim foarte mult la capitolul ăsta. Ce le-a spus jucătorilor după acest meci? Am intrat în vestiar, ne-am luat planșile cu fazele fixe, pentru că degeaba le-am pus, că am primit 2 goluri din faze fixe și i-am mai cum zic, biciuit așa, ne-am mai zis 2-3 vorbe, pentru că eram foarte nervos și chiar după meci am avut așa, am avut o mică discuție cu ei la Alinoasa și le-am spus că sunt dezamăgit pentru modul în care am tratat acest meci de către unii jucători și vreau să pun accent pe treaba asta. Dacă vrei să faci ceva, îți propui un obiectiv în viață. Dacă vii doar să te afli în treabă că ești fotbalist la Liga 3, nu e în regulă. Cosmin, un meci trăit intens și de publicul morenar. Înainte să mergem către un alt subiect al problemelor, pentru că sunt probleme și la Flacăra Mureni, cum ți se pare ție echipa comparându-o cu cea din sezonul trecut, mai puternică, mai modestă? E prea devreme să-mi formez o părere după 2 meciuri oficiale, pentru că totuși acestea contează. Se cunoaște totuși lipsa lui Iliescu în atac, care a marcat 16-17 goluri sezonul trecut. Acasă Andrei, cel care a fost transferat de Chindia, Tronaru, Guță, jucător cu experiență. Tocmai ce spuneam mai devreme, Flacăra e o echipă importantă, e un brand. Cei care au venit acum trebuie să înțeleagă că joacă pentru Flacăra și să o facă cu sufletul înainte să se gândească la alte lucruri. M-a bucurat pentru că am văzut jucătorii care au luat loc în lojă, care n-au putut să evolueze în meciul ăsta, că au trăit meciul cu sufletul la gură și au trăit fiecare fază la intensitate maximă. Asta înseamnă că au început să prindă drag, să zic așa, de echipa aceasta și n-au venit doar pentru suma de bani câștigată în fiecare lună. Mulți dintre jucători veniți chiar de la Minoasa. Da. Adică oarecum o rivală a celor de la Moreni. Da, s-au schimbat, vă dați și Huțușor, când a plecat sezonul trecut la Minoasa, vă dați seama că a dat totul pentru echipa aceea. Până la urmă sunt jucători profesioniști. Și, cum spunea și Gabi, derbiurile se fac în funcție de clasament. Trebuie să tragă tare, să ne batem la primele locuri și atunci o să fie și un derbi. Și totuși, noile achiziții nu au rămas datoare, cel puțin unele dintre ele, dovadă că Alin Neguț la primul meci oficial pentru Flacăra a fost decisiv, a întors rezultat, a marcat de 2 ori la Cornești pe final de meci, iar acest în țară acum a reușit un eurogol, un gol pe care îl vezi mai rar, foarte rar, chiar și în Liga 1. Da, de Alin Neguț știam, pentru că l-am mai urmărit când juca la Ninoasa și Gabi Paraschiv a declarat că este un atacant de mare perspectivă, se vede care chiar ridicăți. Și Oprea a marcat, cel de la da, Cornești. Da, și Oprea. Totuși, la nivelul fundașilor central mai este puțin de lucrat, după părerea mea, da, trebuie așa să se completeze. Țânțaru, în schimb, are și avantajul că este junior și ocupă un loc important, cum a spus și domnul Balașa, că trebuie să folosească 3 juniori. Mie personal, cel mai mult dintre ei, din ce am văzut în meciul amical, pentru că până acum n-am apucat să-l văd în meciul oficial, mi-a plăcut Roșugă, cum s-a integrat și cum a evoluat. E un jucător de meciul amical, ok, și de meciul no, oficial. Nu, no, Roșugă e un jucător, vă spun, o să vedeți dacă e serios, într-un an de zile Divizia B, ușor. De ce a plecat de la Nima? Sau ce s-a întâmplat acolo? Nu, a avut el o nebunie a lui,
Și la pot să Chindia spun. avea nebunii din astea. Nu, da. Nu, să nu comparăm încă o dată ce a fost la Chindia cu el cu ce a fost la anul ăsta. Pentru că eu când am venit prima oară l-am luat și deoparte și am discutat cu el, pentru că la primele antrenamente îmi dădea impresia că văd pe Ilie Dumitrescu. Chiar am făcut o comparație și am spus: bă, băiatule, tu ai calități, ce făcea Ilie Dumitrescu, așa poți face și tu, numai să fii serios. Și aici l-a tras puțin în jos, dar chiar dacă a plecat de la Ninoasa, știe toată lumea că era copilul meu acolo, îi urez să aibă baftă și să fie serios, pentru că poate și are calitate. Deci el are calitate. Și totuși, iată că nu rezistă la un club o perioadă mai lungă. Ceva se întâmplă, e un rebel. Toți, am vrut Undeva să spun ceva apare un cu făcând o glumă, toți scârcegeu. fotbaliștii sunt rebeli. Dar nu Da, el toți rebelii deocamdată. sunt fotbaliști, Bun, știi? dar el deocamdată Nu, să arate e că e tânăr, fotbalist are să ajungă 21 sau undeva, 22 de știi? ani, dacă nu mă înșel. Are timp, lui atât trebuie să fie cineva lângă el să-l țină tot timpul din scurt și cred Șansa a că para o primit. face. Șansa a primit. Și la Chindia, și la Ninoasa. Da, dar încă nu e timpul trecut, eu spun. Dacă para știe să-l cravașeze, să-l țină din scurt, Roșu că va fi un jucător bun sau nu, foarte bun de divizia B. Deci foarte bun de divizia B. Asta mai depinde și de el. Haideți să Da, urmărim ce a asta da. spus și Gabi Paraschiv după meciul de la Moreni cu Arinoasa, dar și este cuplat și interviul de la finalul partidei de cupă cu Gloria Cornești. Domnul Paraschiv, ați anticipat corect, un meci greu ați avut astăzi la Cornești. Da, un meci greu, mă așteptam să fie greu pentru că știam ce probleme avem. Din păcate nu reușim să ne motivăm pentru asemenea meciuri și mai mult decât atât avem foarte multe probleme la nivel administrativ. Din păcate ne-a fost poate o surpriză tuturor. Trebuie să jucăm în continuare în Cupa României, ceea ce înseamnă bani în plus. V-a trecut glonțul pe la ureche, a fost foarte aproape de o înfrângere astăzi la Cornești. Da, era oarecum o înfrângere anticipată și poate pe undeva meritată. Echipa gazdă a jucat în nota sa, foarte bună, foarte agresivă, dar totuși o echipă de Liga 4. A fost momente în care flacăra cam dezamăgit astăzi. Da, e normal să fie așa, având în vedere că am schimbat numai puțin de 8 jucători, au plecat cei cu experiență, au venit jucători foarte tineri care au jucat la nivel inferior și acest lucru nu are cum să nu se pună, să nu-și pună amprenta asupra jocului. E clar că ne va trebui o perioadă mai lungă de acomodare, dar sper să o facem cât mai repede. Și în primul rând pentru ei, că sunt tineri și o să vedeți în continuare o echipă extrem de tânără în care cel mai în vârstă va avea 23-24 de ani. Calificarea putem spune că este a lui Alin Neguț, iată, debut salvator, practic, pentru Neguț la Flacăra. Da, mă bucur foarte mult pentru el. Este un copil care pe mine m-a impresionat de la primul antrenament la Flacăra Moreni și confirmă încă o dată, dacă mai era nevoie, că cel care muncește la un moment dat va avea și răsplata bine meritată. E un copil care muncește enorm, care, așa cum l-ați văzut și astăzi, își dă efectiv, ghilimele de rigoare, viața la fiecare antrenament. A fost un final electrizant, s-a trăit cu sufletul la gură, a fost aproape să pierdeți calificarea la acel penalti ratat de Cornei și ați dat lovitura pe final. Până la urmă, fotbalul e frumos și a fost un derby onorant. Exact, a fost un meci frumos pentru spectatorii neutri, în primul rând, pentru spectatorii sau pentru băncile tehnice mai puțin, pentru că e clar că suferim enorm la multe lucruri. Sper să reușim să le punem la punct, dar în primul rând să ne liniștim cu tot ceea ce înseamnă probleme în club și abia după aia putem spera la mai mult. Despre ce probleme vorbiți? Ați tot vorbit probleme administrative. Sunt probleme de bucătărie internă, n-ar vrea să dezvolt subiectul. Important e ca echipa să nu fie afectată, dar din păcate sunt lucruri adiacente care n-au rost să discutăm acum. Probabil le vom face cunoscute la momentul oportun, dacă le vor persista. Cum vedeți derbiul cu Arinoasa din campionat? Tot se bate monedă pe acest derby. Din păcate, pentru mine, derby sunt între echipele de tradiție sau între echipele care se bat pentru primele locuri. Din păcate, nu cred că în momentul de față echipa mea poate, decât poate pe prisma echipei de tradiție, se poate bate în acest derby. E clar că cu siguranță vom domina cel puțin în tribună. Cum ați făcut-o și astăzi, Galeria Borenale și-a făcut datoria. Și a făcut datoria în ciuda unui joc pe alocuri jenant, pentru că ăsta este cuvântul potrivit al echipei noastre. Au ținut să-i încurajeze și să le arate într-adevăr ce înseamnă fani adevărați. Pentru mine a fost o surpriză mai mult decât plăcută, deși mă așteptam, dar totuși, prestând un asemenea joc și să fii încurajat, înseamnă că oamenii chiar iubesc Flacăra.
Inclusiv o victorie mare astăzi pentru Flacăra, ați fost conduși cu 2-0 la pauză și în final ați învins cu 3-2. Da, un meci foarte frumos, cu multe ocazii de poartă, cel puțin în a doua repriză. Merită felicitări băieții mei pentru că au dovedit că situații foarte grele au caracter și știu să revină dincolo de problemele pe care le-au avut și le-au întâmpinat în toată această perioadă. Au dovedit că sunt caractere, așa cum am spus, că au valoare și că pot reveni de la 2-0 în momentul când ești condus și cu un om în minus. Asta a dat dovadă de caracter și sper să nu se oprească aici. Publicul murenar fantastic, v-a dus spre victorie, practic. Ca de obicei, publicul fantastic merită mult mai mult decât am oferit noi în prima repriză, dar cu siguranță o echipă formată numai din tineri, cu o medie de vârstă sub 20 de ani, mai trebuie să crească, trebuie încurajată și trebuie sprijinită din toate punctele de vedere, nu doar din vorbe, pentru că, așa cum am spus, avem în continuare probleme pe care mie nu-mi plac și care, fără să vrei, afectează viața unei echipe. La nivelul ăsta trebuie să fii foarte bine organizat și țin foarte mult la acest lucru. Ce le-a spus jucătorilor la pauză? Practic nu mai credea nimeni și repriza a doua a fost fantastic și cu un minus, o bună perioadă din repriza secundă. Nu contează la sfârșit ce le-am spus eu, important e că ei au crezut în ei, au dat dovadă de caracter, pentru că nu e ușor să lucrezi atâta timp fără anumite condiții, nu e ușor să joci cu un om în minus, dar s-au motivat, au reușit să câștige și e foarte important pentru ei, în primul rând, pentru că își dau măsura valorilor. Nu o să creadă foarte curând în ei și sunt lucruri care nu țin de ei neapărat. Ați avut doi jucători care nu au jucat astăzi, Alberto Roșciugă și Negusta Barcea. De ce? Am avut mai puțin de 4 jucători care nu au jucat astăzi, Bogdan Negrea din cauza unei suspendări, Cernea, Alberto Roșciugă și cu Alin Neguț. Aveam mare nevoie de ei, dar cei care au înlocuit au făcut-o foarte bine. A fost un gentleman agreement și în momentul când eu îmi dau cuvântul, este ca și cum aș fi semnat un contract. Mulțumim mult! Am ascultat și pe Gabriel Paraschiv. O să vedem și un rezumat al partidei Gloria Cornești-Flacăra Moreni după o scurtă pauză publicitară și revenim în acest spațiu cu Cristi Bălașa și Cosmin Slava.